Am revenit, dragii telespectatori, în direct cu doamna doctor Florinela Bălan, medic, medicină holistică. Vorbim despre creativitate, taina legăturii cu Dumnezeu. Pentru cei care au deschis puțin mai târziu televizorile, vreau să le spun că doamna doctor întotdeauna vine și ne face surprize deosebite. Astăzi, unde ești, Adi, să arăți din nou coșulețul ăsta cu flori, că este păcat să nu-l arătăm, Adi. Astăzi a venit cu un coșuleț de flori. Asta este mărțișorul pe care îl oferă dumneavoastră cu tot dragul în pragul acestei frumoase primăveri, care sper să fie o primăvară. Oricum primăvara, cu ploi, fără ploi, cu verdele acela crud, este frumoasă, numai să vină, este frumoasă. Uitați la Sotuca să vadă acel îngeraș. Când am fost în clinica doamnei doctor acolo la Pitești, dragi telespectatori, am văzut o clinică plină cu îngerași, plină cu flori. Asta, știți, omul care iubește florile iubește pe Dumnezeu. Nu știu dacă este adevărat, așa am auzit și eu. Ne întoarcem la tema acestei și numai emisiuni. Dacă îl mai și cheamă Florinela. Da, ne întoarcem la tema acestei emisiuni și rămăsesem, doamna doctor, să ne spuneți ce înseamnă a fi creativ. Ați începutul dumneavoastră să vorbiți, da? Și eu vreau să punem, dacă colegii sunt pregătiți, niște imagini, da, ca să comentăm puțin scurpele. Uitați. Aici e foarte interesant, arată emisfera dreaptă, care, uitați, ce colorată și frumoasă și superbă este creativității, cealaltă care e mai anostă, așa mai, știți, matematică. Următoare, să dați imaginile pe rând așa, aici e și mai frumos, uitați-vă ce reprezintă emisfera dreaptă, înseamnă pasiune, înseamnă libertate, aici tot așa, una colorată și una mai puțin colorată. Și una gri, să da, și ne trebuie ca amândouă. Aici arată tot așa că în partea dreaptă, uitați, sunt artiștii, cei care creează, în partea alantă sunt mai puțin creativi, dar de asemenea foarte inteligenți. Aici este o imagine despre câte procese complexe se întâmplă în creierul nostru și, într-adevăr, câtă creativitate avem și cât de puternici suntem creativi. Aici sunt culorile luminii, știți, descompuse și arată că noi, practic, dumneavoastră știți, lumina se vede, nu se vede, numai prin curcubeu vedem aceste culori și acest lucru arată că întotdeauna tot ce se vede există, nu tot ce nu se vede există. Și să mergem mai departe, apoi avem... Aici e foarte interesant, dacă puteți opri, observați pe emisfera dreaptă, undeva scrie holistic. Știți? Ați văzut? Deci, nu văd unde, nu văd. În partea neagră, deci în partea cu imaginea neagră scrie holistic. Al patrulea ceea ce, da, exact, vreau să arăt aici că, uitați, emisfera dreaptă este logică, este secvențială, rațională, dar cu analiză foarte multă, obiectivă și de asemenea pusă pe bucăți, da? Pe când cealaltă este intuitivă, este holistică, este de sinteză, e mult mai mult. Și asta vreau. Bine, ele trebuie să le avem și pe una și pe alta, dar din păcate lucrăm mult cu emisfera stângă, nu lucrăm cu dreapta. Asta spuneam, că dacă vrem să fim medici de medicină holistică, trebuie să lucrăm cu partea dreaptă. Să urmărim mai departe. Acum e foarte interesant și aici o să vorbim mai departe. Pentru emisfera dreaptă, ca să poți să creezi, îți trebuie flexibilitate, uitați, îți trebuie de asemenea originalitate, îți trebuie o viteză mai mare, trebuie asocieri diverse, persoanele care sunt creative, în special cei care, știți că stângaci în general sunt mult mai rapizi, ei lucrează pentru că lucrează cu emisfera dreaptă foarte multă. Să mergem mai departe. Să le dați dumneavoastră mai repede aici. Vă arăt o persoană care a fost foarte creativă, Leonardo da Vinci, care el a făcut foarte multe desene cu anumite lucruri care după aceea s-au inventat. Aici arată creativitatea copiilor, pentru că, să știți, copiii sunt cei mai creativi dintre noi. Noi, adulții, ne pierdem această calitate. Aici arată forța creației și cum anume noi putem să fim creativi, foarte puternic. Uitați-vă ce energie, de fapt. Aici este o creativitate a unor copii care au făcut niște floricele acum de primăvară pentru telespectatori, formă de pălmițe, care înseamnă mare creativitate lucrul ăsta ca niște copii. Și aici niște degete mici colorate. Copiii sunt extraordinar de inventivi, sunt nemaipomeniți. Și asta este tot. Și mai este încă una, sări peste una, dacă o găsiți cumva, ia vedeți, este... cred că nu mai se găsește. Era o săgeată, o descriu eu acum, așa, ca un indicator, scria pe el creativitate și de fapt este peste această direcție trebuie să lucrăm noi.
pe această creativitate. Ultima, dar nu știu de ce nu s-a salvat, era un indicator în care scria creativitate. Adică pentru noi că trebuie să mai căutăm și altă dată. Există un... Exact. Deci o condiție fundamentală a creativității este, cum ați văzut, este inteligența în primul rând. Deci ca să putem să creăm, ca asta spuneam, sunt anumite lucruri care trebuie să le avem, anumite calități. Unul dintre ele este inteligența, de obicei legată de emisfera stângă, dar trebuie să știți că este o condiție necesară, dar să știți că nu și suficientă, pentru că există și inteligențe neproductive. Nu știu dacă dumneavoastră știți că sunt persoane foarte inteligente care totuși nu-și fructifică această inteligență. Știți acest lucru. Și ele, cum să zic, ajung la vârste înaintate, sunt eminențe cenușii, dar nu lasă nimic creativ, nu inventează nimic nou. Știți acest lucru. De asemenea, poți să fii și o persoană înalt creativă fără să ai un IQ, să știți, foarte sclipitor. Deci nu este legată neapărat inteligența numai de IQ. Adică nu neapărat asta. Creativitatea nu este legată numai de IQ, este legată și de această capacitate care e un pic diferită de inteligență. Eu tot ceea ce spuneți dumneavoastră mă gândesc la oamenii care au creat câte ceva, imaginile pe care le avem vii în minte și acum. Exact. Pentru că media a arătat atâtea, mai ales televiziunea a arătat atâtea și fără a avea un indice al inteligenței foarte ridicat. Exact. Da. Deci, cu alte cuvinte, nu este suficientă decât inteligența, trebuie să ai așa fantezie bogată și aptitudini speciale, care, apropo, vin din emisfera dreaptă, nu mai vin din emisfera stângă. Adică este necesar să fii și inteligent cu emisfera stângă, dar trebuie să știi că trebuie să ai și niște calități ale emisferei dreaptă. Apoi, un alt cuvânt cheie pentru creativitate este flexibilitatea. Flexibilitatea, care trebuie să știți că, în general, opusul, apropo, e rigiditatea, este încăpățânarea, adică știți, e pe dos. Acum știți cu ce se tratează rigiditatea, încăpățânarea? Cu preparate pentru ficat. Pentru că trebuie să știți că încăpățânarea, rigiditatea înseamnă ficat blocat. Ficatul este și sediul urii. Trebuie să știți. Și asta înseamnă ură. Adică dacă ești încăpățânat rigid, e cu multă ură. Dacă ești flexibil, ești mai iertător, știți, adică asta e cu iubirea. Și asta înseamnă, presupune un ficat ceva mai sănătos. Deci persoanele care sunt foarte flexibile, trebuie să știți că au ficatul sănătos, pe când persoanele care sunt foarte rigide, încăpățânate, au niște probleme pe ficat. Aici ar trebui un semnal așa, ca să știți, și nu pot crea, că sunt prea rigide. De asemenea, ficatul reprezintă accesul către iubire și către creație, pentru că el reprezintă poarta dumnezeirii. Trebuie să știți ficatul. Este poarta dumnezeirii omului, adică către iubire, știți? Și să știți că de cele mai multe ori bolile de inimă au ca și cauzalitate ficatul. Problemele pe ficat. Un alt factor important al imaginației creatoare este intuiția, pentru că trebuie să știți că intuiția este poarta creativității. Adică... Mulțumesc, Dumnezeu, Doamne, îți mulțumesc că stau bine la capitolul intuiție. Da, este poarta creativității, adică ea este legătura tainică cu cel mai mare web designer, care să știți că este Dumnezeu, pentru că de fapt noi prin intuiție și prin conștiință avem legături, primim informații de la mentorul omului în creativitate, care este Dumnezeu, care el este cel mai mare web designer, el știe cum să creeze cel mai bine, lui este cel mai bine. Și uitați-vă la coșulețul ăsta de flori, ne-a pomenit ce flori minunate poate să creeze Dumnezeu, că el le-a creat. Uitați-vă la fluturi, uitați-vă la toate florile, uitați-vă la copiii noștri, pentru că sunt creați 90% de Dumnezeu, știți, așa? Deci, cu alte cuvinte, trebuie să știți că el este mult mai creativ și trebuie să luăm exemple de la el. De asemenea, creativitatea cere și curaj, pentru că trebuie să știți, este un fel de a-ți asuma să aduci ceva nou, care de obicei ceva nou, ca și medicina holistică, este criticabil, este ceva blamat la început, pentru că nu e normalul și e altceva, și atunci trebuie să știți că întotdeauna este greu de acceptat și de obicei criticat. De asemenea, creativitatea se naște din încredere. E foarte important să ai încredere. Se spune că pentru a trăi o viață creativă trebuie să pierdem frica de a greși, adică să ne permitem să greșim și să ne riscăm și să fim creativi, chiar dacă s-ar putea să nu ne iese. Și de asemenea o minte relaxată, și numai relaxată este o minte creativă, adică să lucrăm un pic asupra stresului nostru. În fine, două recomandări apropo de creativitate, este așa: una, lasă muzica să te inspire, pentru că ea are acces rapid la izvorul creativității și știți acest lucru, că toată muzica face asta, toată arta face acest lucru. Haideți, doamna doctor, acum o să spuneți, da, și manelele, și bine, dragii mei.
bine, te inspiră și la de la altceva. Da. Și al doilea privește copiii. Pentru că orice copil este un mic Picasso. Copiii sunt bulgări de creativitate. Așa este. Și am văzut în desenele dinainte câtă creativitate au copiii și cum pot ei să ne surprindă de fiecare dată cu această creativitate a lor. Adică dumneavoastră spuneți, cam așa ar trebui să înțelegem, copilăria este etapa în care toți copiii sunt creativi. Și așa și este, dragi telespectatori. Sigur că da. Ne surprind, ați văzut de cele mai multe ori. Da, dar este și cea mai mare, știți, cea mai mare resursă umană de care sistemul educațional din păcate abuzează, o mutilează, această creativitate, pentru că trebuie să știți așa, că creativitatea nu este dezvoltată pe măsură ce creștem, ci noi o pierdem. Deci noi ar trebui, după ce ne naștem cu creativitate, că nu de Dumnezeu copiii o au, noi ar trebui să o dezvoltăm. Și noi, din păcate, în sistemul nostru educațional, care sistem educațional e axat pe dezvoltarea emisferei stângi, nu pe emisfera dreaptă, știți? Noi în sistemul nostru, corpul nostru profesoral și educațional nu lucrează foarte mult pe emisfera dreaptă, lucrează pe emisfera foarte mult. Că nu-mi scoate în evidență valențele mele artistice. Sigur că da. Și mai sunt anumite segmente, cum este desenul, cum este muzica, cum sunt sportul, care mai pot să facă lucrul ăsta, dar trebuie să știți că prea puțin. Și ar trebui să învățăm să fim creativi la matematică. Ne învață geometria să facem asta, dar trebuie să fie mai mult. Ar trebui să fim creativi la orele de român, ar trebui să fim, ca acolo chiar e cazul, știți? Deci ar trebui să începem să lucrăm mult mai creativ, pentru că s-ar putea să fie momente când profesorul să învețe de la elevi. Pentru că trebuie să știți că uneori elevii sunt mult mai creativi. Cu cât ne dezvoltăm, din păcate, noi pierdem această creativitate prin dezvoltarea logicii și prin supradezvoltarea logicii. Și acesta este un lucru pe care trebuie, la nivel social, să-l rezolvăm. Adică nu facem transformarea, ca de exemplu cum fac medicii de medicină holistică, care au început să transforme acest lucru și lucrează cu creativitate. Ar trebui să facem o astfel de transformare și în sistemul educațional, adică să fie și acolo un fel de revoluție în sistemul educațional, să apară un fel, așa cum a apărut medicina holistică, să apară o ramură care să lucreze, de exemplu, cu copii indigo. Că trebuie să știți că copiii indigo, care sunt super creativi, că vin pe emisfera dreaptă dezvoltată, n-au cu cine să lucreze. N-au profesorii pentru copii indigo. Nu avem profesori pentru copii indigo. Trebuie să știți că sunt mulți. Eu am foarte mulți copii indigo în tratament acum, pentru că au venit. Și știți cum recunosc eu copii indigo? Vreți să știți? Vă ascult. Vă spun, e surprinzător. Pe lângă tot ce fac eu acolo și se vede că au un nivel de creativitate foarte mare și sunt dezvoltați pe emisfera dreaptă, este așa. Eu le vorbesc, cum vorbesc unui om matur, ei au până în 15 ani și înțeleg tot. Părinții nu înțeleg și ei înțeleg, știți? Adică e total. E o adevărată revelație să stai de vorbă cu un copil indigo, pur și simplu înțelege tot ce spui. Știți de ce? Care are un nivel spiritual foarte înalt. Știți, făceam acum această asociere când vorbeați de copii indigo și mă gândeam la copilul acela pe care l-am văzut la Oreste, acum a crescut foarte mare, vorbea așa ca un om matur, ca un înțelept, el având 7-8 ani, acum a crescut, cred că este în jur de 16-17 ani, nu mai știu. Da, mă rog, m-a dus și pe mine gândul. Mai ales când îți vorbea despre Dumnezeu, avea impresia că el deține toate tainele acestei lumi. Da, și le deținea, că venise cu asta, știți? Da. Acum, da. Dacă am înțelege că, de fapt, mintea supraconștientă, adică conștiința, este sursa creativității, pentru că, apropo, emisfera dreaptă, de unde primește ea informații? De la conștiință. Practic, am înțelege că, de fapt, toată creativitatea parcurge un drum. Cum apare creativitatea asta? Drumul este așa. De la sursa inspirației noastre, Dumnezeu, că El este, de acolo primim noi informații, știți? Adică învățăm noi, El este mentorul nostru în creativitate. Deci informațiile pleacă de acolo, prin conștiință, da? Apoi ajung la copilul interior. Nu știu dacă știți despre copilul interior, se numește subconștientul copilul interior, așa, și de acolo în emisfera dreaptă, prin intuiție, apoi trece în emisfera stângă pentru materializare. Deci noi, ca să ajungem să materializăm ceva nou, să inventăm, cum a făcut Leonardo da Vinci, de a inventa ceva nou, noi trebuie să știți că cam așa lucrăm. Adică efectul acesta al materializării este ultimul. Că și emisfera stângă are valoarea ei, că acum să nu o punem așa cenușăreasa. Ea a fost în toate imaginile cu gri, așa, știți, să nu e cenușăreasa, știți? Nu este, că și emisfera stângă are rolul ei și anume ea aduce acest concept al creației, îl materializează, îl bagă în fizic.
deci îl vedem, știți, după aceea. E foarte important acest lucru, ca să și aducem în practică și să fie, apropo, să fie și real, adică să nu, că putem să inventăm și să facem ceva, dar care nu ne ajută la nimic, adică e foarte important și aici. Așa cum, uite, așa faceți dumneavoastră, domnul doctor, de-mi puneți mintiuța asta mea tot timpul la muncă, mă gândesc acum la Vatican, la Biserica San Pietru, Sfântul Pietru, la Michelangelo, la ce a putut să facă și fără să spunem, o inteligență, nu știu cum să vă spun, fără studii, fără pregătire. Iar ceea ce a făcut poate vom vorbi cu o altă ocazie. Apropo de creativitate, că tot mă duceți, sigur că da, de la Michelangelo la Leonardo da Vinci și așa mai departe. Există chiar o lege a creativității și anume spune așa, că orice progres începe cu o idee în mintea cuiva, tot ceea ce mintea noastră poate concepe și crede cu adevărat, poate să și obțină, să materializeze. Și dumneavoastră știți că noi suntem, de fapt, noi materializăm, știți acest lucru. Apropo eu mă uit la dumneavoastră. Am discutat în altă emisiune, de asta am crezut că v-ați adus aminte. Trebuie să știți că omul își pune în plan anumite lucruri și el le și concepe, le face, le materializează. Dar este foarte important, trebuie să știți că noi, deși ne facem planuri foarte mari, să zicem că ne luăm așa ceva foarte mare, nu putem materializa decât în proporția în care noi credem cu adevărat că merităm sau că putem să facem acest lucru, în care credem cu adevărat. Eu vorbeam o dată într-o emisiune, nu mai știu, cu altcineva, despre puritatea gândului, că se materializează dacă gândurile noastre sunt, mă rog. Acum, am o provocare pentru dumneavoastră, o întrebare atipică. Cine credeți că materializează sau nu, cine contribuie foarte mult la a putea noi să aducem, să fim creatori cum este Dumnezeu? Care e proporția mai mare? Emisfera stângă sau emisfera dreaptă? Adică, cu alte cuvinte, conștiința prin emisfera dreaptă sau mintea? Cine anume hotărăște cât? Că dumneavoastră, de exemplu, v-ați făcut un plan, că vreți așa, nu? Da. Ce anume se poate îndeplini din planul dumneavoastră, știți? Cine hotărăște cât se îndeplinește? Că, apropo, am început anul ăsta, că dumneavoastră a spus că v-a scris pe o hârtiuță toate lucrurile pe care vi le doriți în anul respectiv. Că așa am început anul, mai țineți minte? Cu încredere. Am avut o emisiune despre încredere. Nu știu, e vorba de conștiință. Exact. Păi acum stau și gândesc, pentru că a fost conștiința. Păi am dat răspunsul bun? Ați dat răspunsul, dar să vă spun de ce. Să nu vă întreb de ce. Să vă spun, pentru că trebuie să știți că mintea este cea care execută, ea își face și planul, ea vrea multe, știți, mintea. Problema este că numai dacă conștiința zice că tu poți să faci lucrul ăsta, adică e un adevăr pe care îl crești și numai adevărul este, care adevăr primează, adevărul conștiinței sau adevărul minții? Pentru că trebuie să știți că mintea crede și ea că conține adevărul, dar nu e asta. Contează adevărul conștiinței, pentru că acolo noțiunea de adevăr, puritatea cuvântului adevăr, dacă vreți să spunem așa, este la nivelul conștiinței, ea e cu adevărul. Și atunci trebuie să știți că dacă acolo există o setare și spune atâta poți să faci tu și tu crezi că atâta poți să faci, numai atâta ți iese din planul pe care l-ai făcut. E foarte important ca tu să începi să crezi că poți mai mult. Știți? Înțelegeți? Și avem pilda aceea cu Iisus la un moment dat, când el mergea pe ape și Sfântul Petru cred că a încercat și el să meargă pe apă la un moment dat, și când lui Sfântul Petru i-a fost frică că de fapt el nu o să poată să meargă, a picat și era gata să se nece, și Iisus a spus, credința ta te-a făcut, lipsa ta de credință te-a făcut să pici. Cu alte cuvinte, dacă tu nu crezi în tine că poți să faci tot ce ți-ai propus și crezi că, hai să zicem așa, ți-ai propus să faci de 100, dar nu meriți decât de 80, că nu poți tu să faci 100, tu poți decât 80. N-are cum să se întâmple peste 80-ul ăla, asta vreau să spun. Degeaba ți-ai propus. E foarte important că dacă să-ți propui ceea ce crezi cu adevărat că poți să faci. E unul din condițiile creației. Mă furasă puțin gândul, doamna doctor, că am văzut acum buburuza. Da. Dacă nu privești atent, dar o să mai arătăm acest coșuleț cu flori. Da. Bun. Mergem mai departe, doamna doctor, sigur, pentru că oricum emisiunea, dragi cei telespectatori, dumneavoastră o să puteți vedea în reluare ca orice emisiune Sănătate Azi dimineața de la ora 6 și va fi reluată
și mâine și păi mâine aveți așa timp să vă... Apropo de acest lucru, vreau să anunț acum că să vă fac așa o surpriză și dumneavoastră și telespectatorilor, este apropo de relor și de emisiuni. Trebuie să știți că eu pregătesc împreună cu colectivul cu care lucrez niște emisiuni în limba engleză, deci urmează în curând, săptămâna viitoare, deja vor apare primele emisiuni în limba engleză, adică subtitrări la emisiunile pe care le facem, inclusiv cu aceasta cu creativitatea o să apară ceva mai târziu, pentru că la ora asta am o echipă care și traduce emisiunile, face subtitrări. De ce? Pentru că am foarte multe paciente, că apropo de cei din străinătate, am foarte multe paciente din străinătate care vin deja în clinică și sunt interesați și prieteni de-ai lor din străinătate care nu sunt români și care nu cunosc limba noastră foarte bine de aceste emisiuni, adică au început ca aceste emisiuni să fie interesante și pentru alte persoane de alte naționalități, nu numai români, și atunci m-am gândit că ar fi un lucru foarte bun ca să titrăm deocamdată în engleză, poate și în alte limbi să vedem. De ce? Pentru că dacă ne uităm la topul emisiunilor de vizualizate care a ajuns apropo la 197.000 de vizualizări, ca să știți, deja în perioada Avem asta. pauză! Ne oprim aici, sigur doamna că doctor. Da, sigur că da. Îmi pare foarte rău, dragi telespectatori, nici nu-mi dau seama, oricum sunt onorată să aud ce spune doamna doctor, este o surpriză, sincer, pentru mine m-a surprins, mă surprinde numărul mare de vizualizări, înseamnă că totul are sens până la urmă. Da, și este important ca toate lucrurile pe care noi le spunem, care le dezvoltăm aici în România, medicina românească de genul, să poată să pătrundă cumva prin emisiunile pe care dumneavoastră le face, și vă mulțumesc în special, și VTV-ul le face, și traduse în engleză în foarte multe țări. De ce nu? Ne oprim. Aș fi vrut, sigur, sincer, dragi telespectatori, să vedem unde există un centru, o zonă a creativității, dar poate va mai veni, doamna doctor, și vom mai aborda acest subiect. Vă mulțumesc mult, mult de tot, vă doresc un weekend plăcut. Noi ne reîntâlnim luni și același weekend plăcut cu mulți pacienți îi doresc și doamnei doctor. Mulțumesc. Vă mulțumesc mult de tot pentru minunatul Coș de Flori. La revedere!